Viața ta depinde în totalitate de nivelul tău de energie și starea ta interioară. Imaginează-ți că ai un card pe care este starea ta interioară și energia ta. Un card invizibil care determină ce poți și ce nu poți alege în viața ta. Cum funcționează? Exact ca un card obișnuit. Spre exemplu, vrei o carieră, vrei o relație fericită, vrei mai mulți bani. Îți pui aceste intenții, dar realitatea îți răspunde înapoi. N-ai resurse suficiente, n-ai abilități, n-ai competențe, n-ai energie și starea ta interioară nu corespunde dorințelor tale. Și știi de ce cardul tău este mai tot timpul gol? De ce n-ai energie? Pentru că o pierzi în trecut, pentru că n-ai grijă de starea ta interioară, pentru că ești captivă blocajelor interioare și dependențelor tale emoționale. Energia ta se pierde în traume nerezolvate, conflicte interioare, necunoaștere de sine, neîncredere, amânare, indecizie, în frici, regrete, suferințe pe care le tot porți după tine. Și dacă încă nu ai ceea ce îți dorești, poate a venit timpul să-ți alimentezi cardul și să ai grijă de starea ta interioară.